Vă salut, columbofili adevărați, este seară, poate nu se vede așa bine. Vreau să vă prezint această super pasăre, mai mult ca sigur femelă, de la bunul meu prieten Tulbiță Valentin, care toată lumea îl știe, din Râmnicu Vâlcea, maestru emerit al sportului columbofil. Da. Când am fost la el astă vară de am filmat, mi-a promis un pui și cam de vreo lună mi-a trimis această super pasăre. Are o pană schimbată. Este vorba despre 0924 691 din 2022. Am să vă arăt imediat și pedigriul. O pasăre inteligentă, zic eu, care mult îmi place. Da. Țineți aproape și de canalul Tulbiță Valentin, pentru că o să aibă o licitație. O să vândă, adică o să scoată la licitație porumbei de top, porumbei de maraton, așa că aviz celor care iubiți această categorie, maratonul. O femeluță blânducă, o femeluță care îmi place. Da. Hai, fetiță. Da, are o pană schimbată. De mult am zis că am să-i fac un film, dar tot m-am luat cu una cu alta. Eu zic că o să facă treabă. Descendenții din ea, deja m-am gândit cu ce o să o pun în pereche. S-ar putea din ea să pun la columbodrom, pentru că, haideți să vedem puțin, dacă se vede, cred că se vede. Da. Deci este vorba despre 0924 Da. Uitați aici, tatăl este din Constantin și King Kong. Iar mama este Nicoleta, originală Ariciu Cătălin. Uitați. Și originare. Mă bucur că am putut să aduc această pasăre la mine în crescătorie. Repet, este făcută cadou. Unul de Tulbiță Valentin, un columbofil care mănâncă columbofilia pe pâine, un profesionist. Atunci când am fost la el, am rămas uimit de ceea ce are și ceea ce știe. Ăsta e adevărul, că se supără unii că nu, trebuie să recunoaștem. Este un columbofil adevărat, care a avut rezultate la toate categoriile de zbor, viteză, demifond, fond, general, maraton. O femelă care îmi place, o femelă liniștită. Îmi plac porumbei ăștia cu temperamentul liniștit. Și deja știu cu ce am să o pun în pereche. Da, are o pană schimbată, se va maturiza și eu cred că pe când o să-i pun în pereche, așa matca, după 1 februarie, cred că se va împerechea. Mai sunt noiembrie, decembrie, ianuarie, 3 luni. Cred că va avea vreo 4 pene schimbate. Eu zic că o super pasăre. Mulțumesc, repet, pe această cale bunul meu prieten Tulbiță Valentin din Râmnicu Vâlcea. Și nu uitați, acum nu mai știu eu, are și un canal, adică un set de licitații, și acolo o să aibă o licitație cu mulți porumbei de la el din crescătorie. Probabil, dacă se va uita la filmul acesta, ne va ajuta și ne va trimite linkul în comentarii. Uitați ce temperament. Liniștită, hai fetiță, hai, liniștită. Mie porumbei ăștia îmi plac. Porumbei ăștia îmi plac. Repet, este
întuneric, am adus-o aici la zburători. Da, să o filmez. O femelă care, v-am spus, îmi place foarte, foarte mult. Ia să te punem un pic și aici. Are și o pană albă. Porumbel, cred, care se pretează la toate categoriile, inclusiv cred că și maraton. Columbodroame, viteză de mi-fond. Da. Ok, dacă v-a plăcut acest video, dați un like și nu uitați, abonați-vă la canalul meu Columbofili Adevărați, Roșca Valeriu, la canalul fiul meu Porumbei de Top. Cât de curând o să postez și un porumbel care o să-l am la tombolă, un porumbel tot așa de maraton. Tare mult îmi place. Mi-a zis, o să-ți dau ceva, Valeriu, care o să-ți placă. Tare mult îmi place. Dacă ar fi să-mi aleg, m-am spus am vreo 80 la matcă, dacă ar fi să-mi aleg 20, cu siguranță aș alege-o și pe asta. Vă salut cu stimă și respect, columbofili adevărați. Vă salut!